Acum vom arăta a doua parte din video. Da, cineva ne strică intro-ul. Da, începem din nou. Bă, stai așa că-l dau cu stai. Da, stai. Net players. Nu. Gata. Astăzi vă arătăm cum să faceți parcurul. Eu știu să-l fac bine cu Soldier-ul. Eu cu demo. Da. Ai închis filmarea și ai început-o din nou sau ai continuat-o? Nu, am închis și am început din nou. A, e bine. S-a băgat cineva. Trebuia să faci cineva. Așa. A, nu, am continuat-o. Adică n-am închis-o. Atunci o să înțelegeți de ce trebuia să închidem să deschidem din nou, dar nu contează. E bine, acum noi mergem spre al doilea punct. Stai și tu, mai uite-te și tu prin jur, nu în continuu așa. Stai, uite-te și tu așa prin jur, prin jur. Da. Aici e greu. Soldier-ul ori dai acolo, când sări, ori dai acolo. La Soldier trebuie să dai, uite aici, pe peretele ăsta. Aici. Eu dau în partea aia, uite acolo. Mă rog. Și mă descurc foarte bine. Acolo dai acolo și acolo. Da, mă. Aici ai ușor, dai aici și aici și gata. Da. Aici sări din partea asta și dai acolo, da. Asta e cea mai grea parte pentru mine la Soldier. La Eu dau în perete. Așa. Nu că nu dau seama exact pe cum. Exact acolo dau. Stați puțin. Soldier, stați un pic, setul 1, setul C, așa, setul C. Așa. Asta e rocket launcher, rocket jumper. E destul de drăguț. Și costă cam un refined la momentul ăsta. Nu contează cât costă, dar e bună la parcurs. Da. Dacă vreți să faceți parcurul cu Soldier-ul, faceți cu asta. Și la Demoman cu Sticky Jumper. Nu vă putem. Așa, gata, am trecut de asta. Și cum spuneam în video trecut, vindem iteme. Inventarul e pe ăsta, pe vizibil. La el, la mine trebuie să mă adăugați la prieten ca să-l vedeți. Pentru că se uită multă lume la inventarul meu și n-am chef să uită. Mă fac. Și să uită unii la care le-am dat bloc. O să vezi pe video ce bulan am avut. Abia aștept să le postez. O să le postăm pe toate pe care am făcut acum de dată. Da. Dar știi, le postăm și noi după ce fac eu channel-ul. Nu l-ai făcut? Nu. Fac, fă-l. Acum îl faci după ce fac ăsta. Da, mă, da, fac. Îți fac întâi o adresă de mail. Ok. Poza va fi cum e poza de la grup, de la Infinity Synapse. Exact așa va fi. Apropo, dacă vreți să, dacă sunteți... Vă arăt acum grupul. Hai, da. Nu, stai că nu mi se deschide Steam-ul când filmez. Dacă nu e vorba când se deschide, nu arată, știi? E o chestie ce nu m-am prins de ce. Nu filmează Steam-ul. Da, știu, filmează conținutul jocului. Exact. Tu dai de acolo din cloud gaming, nu va filma. Bă, sunt începător cu filmările, așa că s-a de fac cap. Nu, cloud gaming e de la ceva de industria de jocuri. Ok. Cum zici tu? Da. Și cum spuneam în video trecut, am un număr de subscribers și o să facem un video în care... Nu, stați așa, deci să vă explic eu că nu v-am explicat cum trebuie. Deci, de fapt, spre exemplu, vom avea 18 pagini de comente, da? Ce bine ar fi, la un anumit video și vom zice în acel video că ăla va fi videoul la care vom da iteme free. Vom folosi site-ul random.org. Nu cred că trebuie să fac reclamă. Și punem câte comentarii sunt pe o pagină. Nu, deci prima dată punem de la 1 la 18 pagini. La 0, de la 0. Nu, de la 1. De la 0, până. Mă, de la 1. Mă rog, vedem acolo la momentul. Mă rog, dacă pui 0, dacă nu pui, dacă pui 1. Așa. Iar apoi vom alege, vom folosi, știți că pe o pagină de comentarii sunt 10 comentarii, probabil, nu știu, 10 ori. De pagină. Nu, și scriem, facem un curent de random de la 1 la 12, de la 1 la... 8. Da. Nu, de la 1 la 10.
câte comentarii sunt A, pe acea pagină, știi? La asta mă refer. Ia asta e toată șmecheria. Și acela, dacă are numele de Steam scris, în comentariul respectiv va primi. Dacă nu, vom face până vom găsi pe cineva care are numele de Steam scris. nu, îi vom zice să în video următor să scrie numele de Steam. Sigur, o să ia punctul meu. Da, o să ia punctul noastră. Hai bă, ce echipă, frate. Fac. Oh, 3. Ești nebun! Vai, frate. Vezi, chiar nu se vede bilusul. Și nici bază. Aha, stai să... O să vezi pe... Te-ai pus pe stop? Pe stop, pe mut? Da, m-am pus o secundă pe mut. Ok. Unii oameni... Da, peste 2-3 minute se va termina video. Da, hai să dăm noi până când... Bă, te omor. Fuck this shit. Fuck. Stai că am rocket jumper. Ai rocket. Ai salvat? Bă, ai grijă că o să te omor la un moment dat, că nu mai ai viață. Bă, ne adevărat. Dar ai crezut că ești mort. Deci ai crezut că ești mort. Normal. Doar că n-ai fi crezut chestia asta. Hai mă, uite, tu rămâi aici, stai să spună, stai să vă câte ceasul. Nu mai avem timp. Mai avem. Nu mai avem timp. Păi dacă capturezi repede țăranii... Da, să mă duc eu. Tu ții punctul aici, mă duc la... Dinainte, repede. Ați văzut în video trecut, sau o să vedeți în video trecut că... Video precedent, că... Cum e la primul punct. Și cum e gameplay-ul, mă rog, să vedeți cum joc eu cu scout-ul mai mult. Adică eu nu stau pe mijloc prea mult, eu iau pe centură, cum s-ar zice. Pe centură? Nu fac cu scout-ul, mă, ca să iau punctul de 2 ori mai rapid. Da, tu și scout-ul. Da. Bă, lasă, măcar capturez. Oh, e bine. Acum capturez. Ești prost? Ce? O, bă, că nu te atac, ești țăran. Te-am omorât? Ok, deci nu chiar e țigan. Le-am omorât, da? Nu, m-au omorât, că erau 2. Ah. Țăranul mătii. Hai că trebuie să capturăm punctul. Lasă, asta e. E bine, când dai de țărani, dai de țărani. Îi înjuri. Gata, am securizat punctul. Da, păcat că ești mort. Eu l-am... Nu pot de vedeți asta. acum în video cum e la punctul A, dacă n-ați văzut cel video. E bine, cam mai... Se fac Se va termina, da. Ne pare rău. Următoarele videouri vor fi cu siguranță mai lungi. Și pe altă hartă. Pe altă hartă. Dacă vrei tu faci pe altă hartă. Dar vrei să cauți o hartă. Da. Harvest. Am fost pe Harvest ăla. N-am filmat. O să vedem. Da. Primul video a fost pe Harvest. Da, primul nostru video pe Harvest e făcut. Când jucam eu praf cu Soldier. Acum a jucat bine. E bine, cam asta a fost. Vă veți găsi ID-urile noastre de Steam în comentarii. Nu vă dăm ID-uri de Skype pentru că, sau de Mes, pentru că în primul rând Messenger nu prea folosim și Skype e personal. Nu e personal, unii fac abuz. Da, exact. Vezi cu 3 Și pa. Pa, pa. Pa, pa.